Bună și bine ați venit la o nouă serie Lord of the Rings. Seed-ul este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 și jucăm astăzi Lord of the Rings. Da, vedeți, mi-am luat Lord of the Rings și știu că am luat asta din cheat, dar nu vă speriați, am luat doar asta ca să fac trolluri și chestia asta ca să ajung în Lord of the Rings, care ar fi exact. Măcar dacă plecăm din lumea asta, nu o să conteze. Hopa! Porcule! Girgel! Girgel! Nu mă lăsa! Girgel! Nu mă lăsa aici! Nu mă lăsa aici, Girgel! Girgel! Ah, Girgel! Girgel? Ajută-mă, Girgel! Ar fi trebuit să păstrez porcul ăsta. Sărac porc. Oh! Shit! Ia, să mai plantăm pe aici. Suntem niște buni ordinari. Sunt niște scârbi ordinari, ca Băsescu. Mai știți când dădea la televizor? Ieși afară, scârbă ordinară! Am fost marcat de chestia aia pe viață. Ia, unde e mie? Tu, znația. Pac! Pac! Gata, va sta un pic. Fiți mulțumiți pentru voi, subscriberilor, o să-mi irosesc tot weekendul. O să filmez acum pentru mii și mii. O fac. Mii și mii de săptămâni, adică pentru 3. Și după ce am mai făcut multe episoade, dacă am foarte multe episoade, o să... Din câte știam eu, Lord of the Rings nu e chiar așa. L. Da, mă, ți-am dat L-ul tău. Bă! Focus, ia-te, uite cum am văzut. Mamă, ce mare e lumea asta. Acum să vedem unde e. Mordor. Ăsta e Mordor. Și noi suntem de-abia aici. Va fi o aventură foarte big. Amicuțule. Eu nu vă fac niciun rău. Asta a fost din cauza copacului, frate. Nu din cauza mea, din cauza copacului. Copac e un om rău. Copac. Om. Oricum o să găsim o dintre asta și o să... Oh, shit. Uite unde mi-e mie portală. Nu prea contează. Chestia aia cu inelul nu prea știu ce e. Cred că am un bug. Se bagă fix în Ray Minimac. Mac, mă. Ray Minimac. Ce știți voi cu map-ul vostru? Ăsta e Mac. Ray Minimac. Uite, vedeți astea? Astea sunt Lord of the Rings 1. Dacă cineva s-a uitat la tot felul de tip dintre ăștia tari care fac Lord of the Rings, se uită și la mine. S-ar fi putut să fie într-o versiune mai veche sau încă să folosească o versiune mai veche. Chiar și eu cred că asta e o versiune mai veche. Gun Band. What the fuck? Dacă vedeți acolo la inelul, în bara aia de inel de sus. Shift. Shit.
Oh, ce-am luat? Oh, sulf! Nici nu știți la ce o să mă ajute pe mine alea. Ca să le obici o să o... Bine ați aflat la ce mă aștept. Bine, o să... De fapt, nu cred că o să ne facem o casă. Vom fi singuratici. Devin prin casele oamenilor cazați. Ce suntem? Bine, am un bug. Nu vă speriați că am spart aerul și a ieșit un plate. Am un bug care mă face să am florile și plate-urile și chestii între astea nevizibile. Hai mă, eu ți-am mâncat dintre ăla cu banana. Ia, ce spui de asta? O să mă bați? Pentru familia ta, pentru mâncarea familiei tale? Oh, mamă, pumpkin pie. Oh, fuck. Deci vedeți și doar... e plină cu lichid. E plină cu lichid, bun. Go. Bea, ca un disperat. Uite, nici gardurile nu le-am mai făcut măcar. Cred că unii din voi mă credeți nebun că intru așa pe poartă, știi tu? Ca un cretin. Holy shit. O floare pe care o văd. Dar nu vreau, că arată ca un bănuț și mie nu-mi plac bănuții. Eu sunt un singuratic, eu nu cumpăr lucruri. O să mă duc în Mordor și să-i bat pe tot singur. Poate. Voci. Armură! Deci vreau armură! Dă-mi vaco, dă-mi. Virgilul de mine. Îmi violez eu o vacă. Nu dintre voi așa ar spune. Dar e pentru soartă! E pentru soartă! O să te asasinez, mă! Unde-i sabia când ai nevoie de ea? Da, nu cred că o să mai rezist așa de mult. Unde e vaca? Mai ales că am 10 FPS-uri pe mod pe ăsta. Că are nevoie de mult RAM. Vom mai avea un lucru să facem toate astea. Minecraft. E încă băga niște achievement-uri noi. Trei. Să vedem ce putem face cu ele. Las că vedeți voi acum. Time to mine! Shit. Deci e bine. Cred că o să ne ascundem în gaura asta toată noaptea. Pentru că nu știu ce mă așteaptă. Deci n-am fost niciodată noaptea în Lord of the Rings. Am nevoie de ajutor. Shit. Mamă, de voastre v-au spus o dată, nu vă mai uitați la ursulețul de Iron, că e un prost retardat. Păi au spus prost.
Nu vă credeți niciodată, părinții, sunt niște eroi. Nu, că ai mei ar fi eroi. Ai mei sunt ok. O, mamă, ce am văzut eu acolo. S-o crezi tu, mă? S-o crezi tu? Că scap cu aia. Tu nu scapi cu pipa aia în gură. Eu mă duc la tine și ți-o iau, mă. Ți-o iau. După ce îmi fac niște armură. Desigur. Cauciapar. Sunt un cauciapar. De ce vrem să bată ăla? Nu înțeleg. Oh, nu mai suntem nudiști. Tu ești la cu pipa? Sufla. Sufla să te văd, că te ia mama dracu. Ce mi-a dat? Unde-i Hobbit Bone, mă, că vă rupe toți până îmi dă Hobbit Bone. Dă să-mi dai... chiar nu mi-a dat niciuna? Shit. Și pe asta o să arunc. Și o să dau asta. O, merge vaci. Încă puține vaci. Bă, sunt pe peaceful? Sau ce, mă? Sunt pe normal. Ce trebuie să fac ca să vede și niște mobi șmecher? Iepulaș de la o lașcă le-a venit despre ispați. S-a dus colo sus, într-o lume a pus. Pentru că câine rău, chiar eu sunt ăla dulău. I-a omorât pe ispaș, unde nimeni nu eraș. Gen sunt, cum spunea un youtuber de-al meu care îmi place. De ce nu pot să alerg? Shit. Nu vreau. Am încă să-mi fac un double chest. O să iau ăsta și mă culc aici. Ce bine, ce bine, ce bine. Știu că unii voi v-ați gândit, dar de ce? Păi, pentru că banane. Sper să pot să-l sparg. Da! O să gust din toate. Că îmi place. Gata, am gustat din toate. Care au mai rămas în picioare. Bă, vreau un pouch. Tu nu înțelegi? Vreau pouch. Bă, dă-mi un pouch, dă-mi un pouch, dă-mi un pouch. Ce aveai tu aici? Da, mă, ți-am omorât nevasta, ce ai? Dorești o bucățică mică? Știu că sabie e gustoasă, dar lasă. E bine fără să ai sabie în bătică. Come on, n-am nu vreau sugar. Perfect. Mi-am umplut inventarul. Bine, o să iau niște pouch. Și o să dau niște chesturi. Pe niște largi. 1. Ce mai dau? Un pat. Și un interesant. 2. Trei. Și bolurile. Ca să pot să-mi iei un pat.
Și ăsta am nevoie de el. Ați văzut, am aruncat și aia. N-am citit. A fost doar necesitate de spațiu. Când viața îți dă rămâi, ce faci? Ți le storci în ochi ca un campion. Bine, în primul... Bă, nu merge asta. M-N-C-A-R-E. Tuc, tuc, tuc. Tuc, tuc, tuc. Tuc, tuc. Tuc, tuc, tuc. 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 Holy shit. Deci cherry liqueur. Ce e la... Cum se numește? Liqueur. Ah, e liqueur. Cine vrea niște liqueur. Hai să bem ca niște boși. Hai să bem, da, da, da. Suntem chiar acum beți. Suntem chiar acum chiar beți. Shit. O casă de hobbies, nu mai văd și eu. Uite, cred că intrăm într-un alt biome. Cu mere. Îmi place mult modul, n-aș vrea să se termine acum. Ce fac eu? Al doilea. Să scriu astea ca să le am puse în minte. M-A-T-E-R-I-A-L-E. Asta înseamnă tot ce nu-i folositor. Și celelalte toate vor fi materiale. Unul va fi unelte, dar nu contează. Lead! Shit, cu asta ar trebui să am destul încât să pot să fac un cal. Dacă am și un shadow. Shadow. De ce am spus shadow? Adică shadow. Seattle, mă, Seattle. Am luat pat? Am uitat să iau pat. Să fac. La și 16 internat. Deci au fost 4 minute. Calculez și eu la cât trebuie să închid episodul, că am calculat în început și am uitat. Și nici o să iau astea. Și star. Hai să țin asta în loc de asta și asta în loc de pat. Nu vreau mai într asta, vreau într asta. Ha, a mai rămas o felie. Am uitat să mă mai uit în locurile astea. Sper că nu sunt de carnea aia. Chiar urăsc carnea aia. N-am caul, deci nu pot să stau să fac carne. În momentul ăsta am chef de o bătălie nemai văzută. Cu vă dați seama. Cu farfurii. Bă, ai un quest?
Vreau quest. De acolo, soarele, măcar nu-l văd. Nu mă pregătesc și eu, mă. Și am dat cărțile. A fost fair. Lag. Asta nu mă oprește să mor, faci. Ce pisul. Unde pui mei să ce letterul ăsta? E letterul. Ei, ce mă panichez eu așa. E aici. O nouă armură. Ar fi mai bine că o să avem mai nenud cu astea. Cu poate fără tricou stau unii nenuzi. Oh, moară. Holy shit. Știu că nu vorbesc în clipuri, e foarte ciudat.
Nu am vorbit până acum foarte mult. De când am făcut canalul ăsta am început să vorbesc singur. Până acum n-am vorbit singur. Adică practic nu vorbesc singur. Vorbesc cu voi, dar voi nu sunteți lângă mine. Asta e ciudățenia. În pagini, niște... Asta e mâncare pură. Deci pe 27 de bucuri fac un large dintre ăla. Deci mă duc să iau bucul ăla. Că încerc să le adun. Pac! Para. Și ștar. Oh, apple. Am luat doar feliuță. Ce aș mai mânca eu niște chestii bune? Peri. Peri cel genie. Quality 20, 3. Tac. Deci nu uitați, veți primi în ultimele săptămâni câte un clip. S-ar putea în a doua și a treia săptămână să primiți câte 2 clipuri sau 3 clipuri. Dar să primiți, nu vă panicați. Știu că n-am filmat, dar n-am avut timp. Și am avut nevoie de un plan, pentru că am 11 oameni, 12 oameni, 13 oameni în proiectul ăsta al meu. Și nu am chef să o încurc cu proiectul. Vreau neapărat să meargă. Deci vreau să mă ajung un YouTuber bun. Pur și simplu. E ca un fel de vis al meu. Mereu mi-am dorit să fiu un YouTuber. Mă uitam la YouTuberii mei preferați și ziceam: uite, oameni buni, frate. Oameni buni. Și holy shit, vaca asta e nebună. Bă, e vacă nebună, eu nu i-am făcut nimic. Bă, și asta e nebună, mă, uite. Azi văcuți eu... Uite, bă, și asta e nebună, mă, uite cum vrea să alerge, frate, lângă mine. Și tu ești nebună, mă. Încă o vacă care sunt de leather și merge. Shit. Nu mi se deschidea. String. Bună mea, prieten.
N-am săgeți. Aia fac așa un mic gangbang. Drăguț. Dacă sunt perverși, lasă-i să se perverșească singur. Să se invocheze. Să invocheze. Shit, am trecut cu mult peste norma mea. Bine, că mai vorbim. Ăsta am fost eu, ursulețul de iron, și am mâncat primul nostru tort întreg. Și luăm chestul ăsta și am terminat. Îmi pare rău că vă spun, dar am terminat. Bine. Ne vedem pe data viitoare, care nu e chiar așa de departe. La revedere. Nu uitați. Dați like și subscribe și spuneți și la prieteni de acest proiect și să le spuneți prietenilor să se uite și ei. Înțelegeți? Asta vreau să spun. Dacă sunteți de acord cu seria asta, dați like și subscribe. Sunt sigur că putem să facem 5, deci e un număr mare de 5 like-uri sau 5 subscribe-uri. 5 like-uri. Deci chiar vreau 5 like-uri. Nu contează subscribe-urile. Până și un like ar fi bun. Doar să am unul la clip și continui seria. Bine, dați, bună ziua, eu am fost ursețul de iron și dați like și subscribe. Subscribe-urile mă ajută, like-urile mă motivează. Și cum a spus o dată un prieten de-al meu, bună seara, bucuria, bună seara românești.